Salutare tuturor, eu sunt Daniel, iar astăzi vom da push pe crău în trofee. Vreau să-l urc și pe el la fel ca Edgar, îmi place foarte mult. Edgar cred că are 24 rank. O să încep. Asta de unde a apărut? Asta nu știu de ce mi l-a dat. Reward, dar mi-a tratați pe contul meu și nu mi l-a dat, nu contează. Hai să începem push pe crău, sper. Bro. La showdown, nu e ok la showdown. Ok, pare. Nu un alt. Noua, ce caut? Răsfemti. Asta nu-i noua real, run. Noua real, nu-i noua real, fugi, run. Nu-i monstri. Monstru care îl știm. Ia se bate 3, bate. Îl omor eu pe Edgar? Nu, fi rar. Trebuie să-l pușăm, nu să-l scădem în trofee azi, sincer, deci hai să fug de Edgar, are mult. Mă bună pe harta asta cu fișuri. De ce că o să fug de aici? Știu că o să primesc trofee, asta e clar, o să primesc trofee. Deci e foarte bine, foarte bine. E un risc să mă duc pe aici. Că vreau să-l pușez pe crău, că îmi place foarte mult crău. E unul dintre brawlerii mei, dacă nu știați. În serios, thumbnail-ul nu cred că e cel mai bun thumbnail. Cred că am... Firaj. Yes, l-am prins. Stai, rămân acolo. Nu. Cu bine. Yes! Nu, m-a omorât. Și Edgar-ul la vânătoare. Bun, hai că n-au fost mai rău. Progres din lume. Câte trofee? Am pușat cu 11 trofee deja. Hai că-i bine. Fac și... Oare facem 17.000 de trofee azi? Nu știu. Dar să sperăm. Nu uitați. Fiți atenți că o să urmeze un clip unde povestim despre noile despre cele mai tari, despre două boxuri noi care o să vină. Ce somn, hai că mi-e somn dacă. O veni weekend-ul! Ce bine. Nu e să ureche. Bun, perfect. Am dat slow-ul, Frank, let's go. Ce sunt notificări, nu dau Nu, am apucat să-i dau starul meu, lucrău unul dintre cele mai puternici. Mă simt mult mai bine. Dați un like și un subscribe. Bate-l! Bun, hai. L-am prins. Stai acolo, nu fugi. Oi, cât ai? Dacă poate nu.
Oh, că măcar am făcut un kill, mi-am pierdut din trofee pe greu. No! Doamne, nu, cred că îi pierd. Nu dau push trofee, dar cred că pierd. Pe greu, am uitat că nu pot să-mi schimb rollerul. Knockout 5 pe 5, perfect, hai să joc. Am adormit. Perfect, gata. M-am trezit. Nici acum nu s-a făcut meciul. Mai bine, mai bine. Bro, ce cu icorița? Bro, serios? Of. Am fost afectat 5 minute. Am fost afectat 5 minute și uitați ce se întâmplă. Power 6 versus Power 4. Dacă... Buuu! I-a dat bomba nucleară. Da! Nu, serios, hai nu mai fi noob. Nu să știi. Cred. Dă-ți bara. Dă-ți, ultima ta. Nu trebuia să o dai atunci. Yeah! Ha? Acum măcar pot să joc serios. Da, acolo. Urăt. Cred că toată lumea mă urăște cu degetul ăla. Care se gândește chitul ăla că eu pot să-i dădeam slow și să-l omor, dar nu joc foarte tryhard. Dacă pierd meciul ăsta o să joc mai tryhard. Alt crow! Nu mai o crow aici. Uf, cine-i crow mai tare? Oricine da. Cine-i crow mai tare, vroiam să zic. Clar nu eu. Eu cât Power 6 versus Power 2, 4 versus 4. Egal. Numai eu sunt crău aici. Arată-i Grow. Arată-i Grow. Grow îl chema, nu? Ce somn de mie. Up. Dă-ți ultimata prost. Bă, cap de nucă, dă-ți ultimata odată. Dă-ți odată ultimata, bă! Nu zici că nu ți-o dai, eu jur că vii peste tine. Bă, gata. Calmează-te, Dan, calmează-te. Dă-ți! Ultimata prost, cap de nucă ce ești. Ți-ai dat o face cât să pierdem, nu? Cap de nucă ce ești. Ca să te crezi și chiar cap de nucă. De cap de nucă ce are. Cred că ăsta e ultimul meci care îl dau. Ia ce se mai întâmplă în clubul ăsta. Noah! Fac 1000. Nu se întâmplă prea multe. De unde m-am făcut? Pe ce game mode să mă mai joc? Nu.
Un mediu caut și după, cred, gata cu clipul. Vreau, aia e Mandy sau Randy, că nu? Ce prost. E Mandy. Se vede nicodița aia. Ce Randy? Nu există brawlerul Randy. Nici skin-ul care l-am pus în thumbnail. Îs român adevărat. Sunt român adevărat. Trendul lui Deani Grectu, sunt un român adevărat. Ce? N-am chiloți pe mine. Nu contează, ok. Îi dau target. Îi dau... Oh. Leon, te urăsc. Ai, că am targetat vaini, bălache. I-am tras una frumos. Bine, măcar să dau și ceva damage, că dacă tot măcar fac misiuni dacă dau damage. No! Măcar muri! Muri! Te urăsc din toată inima, Mandy. Bătaia! Te rog. Bătaia supremă. Dar 3 vs 1 nu e corect. Cam acesta a fost clipul, sper că v-a plăcut.